Salutare prieteni, sunt David, iar astăzi vom face un nou episod de Minecraft în lumea trecută și azi vom continua cu casa. După cum vedeți, am făcut aici acoperișul și azi o să continuăm. Am mai pus o scară până sus, niște fences se numesc și aici am îmbunătățit un pic. O să fie un pic mai faină. Aici am făcut o intrare mai ciudată, doar că mai faină. Uitați-vă și pe acest sătean, să văd dacă am făcut vreun schimb cu tine. Da? Ok. Am călătorit prin lume și am văzut și un templu de deșert și am găsit două diamante plus un diamant dintr-un sat undeva departe pe acolo. Așa că haideți să începem. Mi-am luat aici materiale pentru camera mea și haideți să începem. Mi-am făcut și acolo jos 5 căței. Ok, deci o să am așa. Și o să fac cam atâta. Aici o să pun. Deci camera mea ar veni cumva pe aici. Opa. Să fac așa și o să mă uit un pic de jos să văd dacă arată bine așa. O să pun și niște geamuri, după cum vedeți mai jos, de exemplu. Nu aici, aici am pus câteva geamuri. Și stați să văd dacă arată bine așa. Da, e ok. O să mai fac eu ceva, dar e ok. Așa. Nu știu ce să facem exact aici. Cred că pe aici, pe undeva, o să fac o bucătărie mică. Nu sunt sigur exact, nu mi-am făcut planuri. Mi-am făcut planuri pentru casa mea, deocamdată. O să văd, o să sparg ăsta și o să fac tot așa. Și așa și în partea asta. Și acum o să pun un din asta aici și o să fac încă, să mă gândesc, cam atâta deocamdată. O să mă uit, acum am făcut 1, 2, 3, 4, 5, o să mai fac unul. Stați un pic așa, să-mi fac niște scări ca să mă urc și aici. Așa o să facem peste tot. Oare o să am așa. Să mai fac lemn. Mi-am luat destul lemn, am spart ceva lemn data trecută când m-am jucat pe lumea asta. Am făcut și un loc drept pentru că aici o să fie balconul meu. Și mi-am pregătit lemnul ca să nu dispar cumva. Va veni așa. Și acum până pe aici. După cum vedeți, am armură de diamond, dar o să-mi las celelalte lucruri, doar o să-mi iau doar papuci. Arată mai bine doar papuci. Mie, sincer, așa mi se pare. Ok, arată destul de binișor. Și acum o să facem, să mă gândesc așa, nu chiar până aici, o să fac un pic mai mare camera mea. Ok, așa. O să fac mare, o să-i fac iarăși o intrare secretă spre un loc mic sau mare, nu știu exact. Nu știu dacă o să fac așa mic ca pe lumea cealaltă, doar că o să-i fac. Așa.
Nu sunt sigur, dar poate o să mai îmi trebuiască lemn, deși mă îndoiesc. Pentru că mi-a luat foarte mult lemn. Nu cred, doar că nu mi-am făcut destule bări de lemn, sau cum să numi, pentru balcon. Mi-am făcut doar câteva pentru pat, pentru că o să-mi fac un pat fain. Sau nu știu dacă îl fac, nu sunt sigur exact. Așa. Și stați un pic, deci aici, da, am două straturi pentru că mi-am făcut două straturi ca să-mi fac parchetul albastru. O să-mi fac o lână, cred. Parchetul albastru. Mai fac un stack și cred că o să-mi ajungă deocamdată până am termin camera. Până termin pereții, de fapt. Dar sper că nu o să dureze foarte mult acest episod, nu vreau să vă oblig să vă uitați și sper să-mi dați și like-uri. Și să vă uitați la acest videoclip ca să strângem cât mai multe vizualizări. Să vă abonați dacă doriți, dacă nu, n-am nimic împotrivă, doar m-ar ajuta. Ok. Am aici așa. Până pe aici. Ok, nu cred că o să-mi ajungă lemnul ăsta tot, dar o să mai fac pentru că mai ia aproape 2 stacuri de lemn, de celălalt fel de lemn. Ok. Cred că o să arate bine, nu sunt sigur. Bine, în fine, o să mă uit un pic că am... nu mi-am făcut uși, dar stați liniștiți. Nu mi-am făcut multe lucruri, dar o să mi le iau. Nu știu de ce nu am făcut. Deci o să-mi fac un crafting table. Să văd dacă mai am... Acolo am avut niște lucruri când am mers în celălalt sat. Am avut lucruri și am făcut schimburi. O să-mi fac... o să-mi iau un stack de cobblestone și o să-mi fac furnace-uri. 8 și mi-ajung deocamdată. Se cam serează. Da, o să mă culc. Pentru că cred că o să fac și o cameră cu furnace-uri. N-am chef să pun chiar în camera mea pentru că mi se pare că ar arăta ciudat, știi? De exemplu, o cameră normală, în realitate, cu, să zicem, aragaz sau cuptor. Nu mi se pare normal, să zicem, în bucătărie, da, nu chiar în camera ta. Ok, acum haideți să continuăm. Ca să-mi arate ciudat doar cu așa o parte. N-am pus un crafting table în casă, de asta o să mai fac unul. Așa. Ca să pot să craftez lucruri. Să-mi fac niște uși. O să mă uit care e jos mijlocul. Să văd. Nici nu știu. O să fac sus, de fapt. Nu știu de ce am venit jos. Mă gândeam totuși aici și aici. Nu sunt sigur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, da, ăsta e. Am făcut bine.
O să mă duc prima dată în albastră ca să pun înainte parchetul și după aceea o să pun ușile. Nu știu dacă am glowstone. Opa, am aici lână. Să nu uit de ea. Mai am glowstone. Mai am un pic de glowstone. L-am luat de la un sătean ăla. Și o să-mi iau un stack. Cred că o să-mi ajungă. Pentru că e mult și nu cred că o să-mi trebuiască tot. Așa. Mai am puțin glowstone. Ar trebui să mai iau, dar nu prea... Ba, nu. Stați un pic. Să văd. Care era săteanul? Am aici... Opa. Nu știu de ce tot fac asta. Aici 50 de emeralds și o să-mi iau ceva de glowstone. Da, de aici. O să-mi iau așa 10, 11, 12. O să-mi iau 1, 2, 3, 4, 1 și atât. Am vrut să-mi cumpăr de la el niște lucruri. Așa. Ajunge, nu o să mai iau, pentru că o să mai puțin emerald. Mai am un pic sus, nu știu exact cât, într-o cutie, dar cred că o să-mi ajungă acum materialele. Firar. Nu-mi place nou glitch cu ușa, când poți să zicem, tu crezi că ai trecut de ușă, dar tu de fapt ești în încăpere și n-ai trecut de ușă. Deci acum o să pun asta și o să sparg parchetul. Opa, firar, nu e bine. O să le iau după aceea. Bine, cred că o să arate destul de ok camera mea, nu sunt sigur, dar eu zic că o să arate bine, cel mai probabil. Am aici un diamant pentru decorație. Nu știu dacă o să-mi ajungă lână, adică mai am oi și lână multă, doar că cred că o să mai trebuiască să-mi iau o dată, să merg să-mi iau. Pentru că îi pare mare camera asta, nu pare foarte mică, așa că să văd. Îmi place mult culoarea asta, sincer. Uitați-vă ce bine arată măcar. Chiar că arată bine. Deci, e un albastru așa închis cu... Nu știu cum l-au făcut ăștia, dar mi se pare genial. O să-mi ajungă luna. Cel mai probabil. Da, nu mi-a ajuns. Și știți, mai aveam 3 bucăți, deci pare foarte puțin. O să-mi iau fix 3 bucăți. Nu mai am aici, am doar deschis. O să-mi iau. Unde ce? Ba, 1, 2, 3, așa. Ok. Unde-i soarele? Cred că o să pună curând. Așa. Acum o să pun așa. Să văd. O să fac, cred că decorație, stați un pic, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poate aș putea să fac așa. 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 Opa.
și o să fac și în cealaltă parte. O să-mi ajungă de data asta. Arată cât de cât binișor. Și iar mai fi trebuit să fac unul aici, dar acum asta e. Sau, stați că cred că o să mai cumpăr unghiul ăsta. Că... Ce mă enervează? Da, unghiul ăsta. Un emerald. O să am un emerald. Fiți atenți că o să-mi cumpăr mai mult de fapt. Să fac un crafting table. Și aici. Așa. Și mai facă... Cred că era aici. Nu mai știu exact unde era glowstone, nu? O să mai caut un pic. Nu pare a fi aici. Cred că o fi pe aici, pe undeva. Nici nu mai țin minte, firar. Play-ul. Nu ar trebui să fie undeva aici. Cred. Da, uite. Așa, mai am 5, e ok. Am făcut acolo jos în groapa aia de acolo, jos un loc mai mare, doar că nu arată foarte bine. Și practic o să fac așa, unul aici, unul aici, unul aici și unul aici. Așa. Asta e în plus și arată bine acum. Adică mereu arăta bine, nu că n-ar arăta bine. Să-mi pun ușile, o să le pun așa. Arată mai bine. Înainte în plus și acum o să pun torțe. Una aici, una aici. Una aici și una aici. Una aici, una aici. Poate și una aici. Pentru extra lumină. Și una aici. Una aici, să văd aici. Ar fi aici, aici. Așa, o să arate bine. Fui. O să fac altceva ăla. O să fac altceva. Ok, acum o să fac ăsta. Bine. O să luăm așa. Așa, așa. Și o să pun aici, aici. Așa. Așa. Arată cât de cât bine. Sau, ba, aici o să pun așa. Și aici. Nici nu știu dacă arată bine. Nu o să fac așa. Cel mai bine nu o să fac, o să fac altcumva mai ușor și mai frumos. Pentru că nu mi se pare genul de pat care mi-ar trebui. O să fac așa și ăstea așa. Un aici, un aici. Ăstea sunt off. Să le iau. Astea, stați un pic așa. Ok, deci arată binișor, nu e rău. Acum o să fac așa și ăla secret va fi aici.
o să arate binișor. Nu cred că o să terminăm nici în episodul ăsta casă și camera mea, doar că o să terminăm cândva. Cred că episodul viitor sau peste încă un episod. Ok. Poate, nu sunt sigur, o să facem și episoade cu Clash Royale sau Clash of Clans. E un joc foarte mișto, foarte șmecher și vi-l recomand. Se scrie Clash of Clans, Clans, Clash Royale se scrie Royale. Royale se scrie Royale cu Y. Așa. Vă recomand jocul pentru că este foarte, foarte mișto. Mi se pare extraordinar. Cum doriți. Acum depinde de voi dacă vi se potrivește sau nu. Dar mie îmi place foarte mult. Dacă știe cumva cineva de aici Clash Royale, să-mi zică în comentarii la ce arena e, eu sunt la 6. Aici. O să pun. Nici nu știu. Da. Se face așa. Ok. Nu e chiar bine. Bun. Știți ce? O să iau ăsta. O să pun aici altceva. Să fac așa. Până o să-mi iasă. Wow. Așa, ăsta e ok. O să sparg aici. Sper să fie bine. Și ăsta practic ar veni iar până aici. Va mai trebui să facem încă din asta. Așa. Și acum o să fac așa. Ok, ăsta e. Arată bine, iar acum ăla mi-a rămas plus, deci o să bag ăsta, în el o să bag ăsta, Ender Chest, Ender Pearl. Ok, acum o să pun... O să văd ce să pun. Da. O să pun astea. Să pun aici. Și apoi... Nu, o să fac altcumva. Să bag aici două chesturi. Aici. Da. Punem aici. Ok. Așa. E ok. Să mai bag și crafting. Nu. Acum se salvează și apoi. Bine, n-am făcut exact ce trebuie, dar o să schimb ceva. Acum, sper că pot să sparg ăsta. Of. Ender chest-ul... Nu știam că o să se întâmple asta. Acum trebuie să fac la loc. De ce?
Firar. Și nu mi-a dat nici în... O să las așa, nu, o să-l fac în altă zi. Și ăsta nu trebuie aici, arată urât. Ok, aici o să bag. Așa, și așa. Până aici. Și asta aici. Am omorât un mic. Ok. Bine, arată cât de cât ok. Și acum Ender chest-ul, asta e. Acum să bag din asta. Opa. Am greșit, nu știu de ce. Aici. Și acolo o să bag Ender chest. Doar că acum nu am. Oare ce am făcut eu aici? Nu e ok. De fapt, știți, nu o să mai am balcon. O să fac acolo. O să fac balconul acolo. Pentru că aici am altceva. Aici, după mine, ar trebui să merg acasă. Știți ce? O să mă culc aici. Cel mai mult. O să mă culc aici și îmi pregătesc sabia în caz că o să fie monștri. Sigur vor fi mulți. Ok. Rău păianjen. Wow, ce-ați pățit, fraților. Ok. Sper să nu fie creeper și zombie. Uite-l pe ciudatul ăsta. Opa, creeper. O să-mi iau arcul în cazul ăsta. Așa, ești praf, frate. Ești praf. Și tu? Ok. Nu e rău. Acum o să mă duc. La nu trebuie. Deci să-mi iau prăjitura. Nu. O să-mi iau stone. O să-mi iau mult stone ca să fac acoperișul. Vreau să mai iau de aici. Stai. Obsidianul nu trebuie. Nu-mi trebuie. Ok. O să black. Shell. Și prăjitura mea oriunde am pus-o pentru că am făcut una. Oare unde am pus-o? Asta e singura întrebare. Unde am pus-o? Asta e singura problemă. Unde am pus prăjitura? Firar. Care o să fac alta. Să iau așa. Acum sugar. În fine, o să las așa. Nu e nicio problemă. O să-mi eliberez un pic așa. O să-mi pun așa. Ok. Acum o să-mi fac una nouă. Deci am 1, 2, 3, 1, 3. O să-mi iau dacă o să-mi trebuiască. 1, 2, 3, o să iau un egg. Și acum mă duc să iau lapte.
Bine. Dacă o găsesc o vacă, oare unde o să fie vaci? Mă întreb unde mi-e vaca de aici. Nu mai am nicio, mi se pare. Știți, nu mai erau vaci. Uite una. Bine calată. Nu o să-mi trebuiască glowstone. Nici nu știu ce să arunc. O să fac așa. O să-mi arunc asta. Asta. Asta și o să iau. Ok. Voi stați aici și eu fac o prăjitură. Ok, frumos. Bine. O să-mi iau lucrurile, o să pun prăjitura și o să ne vedem data viitoare. Așa, ăsta e ultimul lucru care o să-i facem azi. Și o să mai continui casa câte un pic. Și ultimul. Sper că v-a plăcut acest episod, vă rog să nu uitați să dați like. Pa, pa!